să încep cu Radu Pretescu. Bine ai venit. O să vă spun câteva cuvinte despre Radu, poate știți, poate nu știți. Este în prezent director executiv la Autonom Lis, a fost instructor NATO și militar veteran cu misiuni de luptă în Afganistan și Irak. Este coautor al cărții Bătăliile care contează. Despre această carte, apropo, este un poster acolo, un QR code și puteți să scanați și să vedeți mai multe despre carte. E foarte faină, eu sunt cam trecut de jumatea cărții și îmi place foarte mult. Această carte o reflecție profundă asupra leadership-ului uman, construit pe încredere, echipă și sens. Aceasta a fost introducerea, așa, o mică bucățică, așa, pentru că, de fapt, mai multă experiență în spate. Și o să-l prezint și pe Mircea Barbu, ca așa, și după aia încep, da, ca să știe lumea pe cine are pe scenă aici. Mircea Barbu este jurnalist de război și cadru didactic asociat la Facultatea de Jurnalism Universitatea din București, unde predă cursul de corespondent de război. E adevărat, da? E primul. Mai există astfel de curs în România? Primul și primul an în care se predă. Bun. Mircea, ești corespondent BBC în România și ai colaborat în trecut cu Deutsche Welle, cu Al Jazeera, cu Hot News și Recorder. Și experiența ta acoperă zone de conflict precum Ucraina, Siria, Irak și Fâșia Gaza. Ok, ai avut niște treabă în niște zone din astea. Oamenii se mai duc în vacanță. Da, nu știu ce să zic. Ești și fondatorul inițiativei Safe.ro, despre care o să ne povestești. Este o inițiativă civică menită să promoveze reziliența civilă și pregătirea pentru situații de urgență în rândul tinerilor din România, printr-un atelier practic. Și o să ne povestești mai multe despre. Ok, aceștia sunt invitații noștri din sesiunea a doua. Și o să întreb pe Radu, nu știu, acum am pregătit niște întrebări, dar s-ar putea ca ceea ce povestești tu să bată ceea ce te întreb eu. Adică eu te întreb, dar tu poți să răspunzi la altceva. Ce consider mai interesant și mai potrivit pentru context. Că mă gândeam așa la cartea pe care o citesc acum, Bătăliile care contează, în care vorbești despre încredere. Și întrebarea mea e cum construiești încrederea, că avem nevoie, în primul rând, de asta într-o comunitate ca să funcționăm ca o echipă. O construiești sau nu construiești? Sau ce este, când, să zic așa, când ai o criză, este cei mai buni din oameni, este cei mai rău din oameni? Da. Mulțumesc pentru invitație și mulțumesc că sunteți aici în seara asta și mulțumim pentru ce faceți, Ioana și Iulia și mai văd fețe cunoscători, prieteni prin sală. O să răspund un pic mai filozofic, pentru că, din punctul meu de vedere, asta ce întrebi tu se cheamă evoluție, din punctul meu de vedere. Încrederea este evoluție, pentru că asta se poate dobândi. Și mă gândeam, ascultându-i pe cei dinaintea noastră, că, și mai ales domnul de aici, care a pus o întrebare. A fost ea mai lungă, dar au fost multe informații în ea. Viața, a spus cineva la începutul secolului XIX, că viața este formată 10% din ceea ce ni se întâmplă și 90% din cum reacționăm la ce ni se întâmplă. Și mi se pare foarte mișto treaba asta. Și asta se întâmplă în criză. Și asta cu încrederea în criză, acum ea e de mai multe feluri. Da, tema de astăzi e mai degrabă cu calamități, cu tremure, războaie. Astea se întâmplă așa, nu prea te anunță nimeni. Ok, sunt sirene, diferite tonalități, încercăm să le învățăm, dar nu prea știi ce să faci. Și ca să-ți construiești încrederea, eu aș porni de la faptul că creierul nostru are două viteze. Una este foarte lentă, o viteză în care ne alegem acțiunile. Imaginați-vă ce ați făcut în dimineața asta, nu știu, probabil când v-ați oprit, nu știu unde, la Lidl, să spunem, acolo la sectorul de patiserie și cum v-ați ales patiseria. Da? Ați văzut că e mai aburidă sau că cineva a ieșit cu ea proaspătă și a zis, ok, eu iau pe asta că e mișto, e cald, îmi place să... Este un proces așa lent, nu se întâmplă, nu e o criză. Da? Mâine veți alege altceva. Asta e gândirea aia lentă. Gândirea aia rapidă și instinctuală este atunci când îți iei mâna rapid
când te arzi deasupra aragazului. Și asta este criza. Da? Ei, în momentul ăsta creierul se blochează. Viteza întâi nu mai există. S-a terminat și vom acționa instinctual. Și pe ăsta n-ai cum să-l controlezi, al instinct. Dar ce putem construi este să creăm instincte. Și pentru asta, și apropo de ce spuneai tu, în armată se cheamă instrucție. Da? Și te vezi așa, eu am fost 16 ani militar, am fost în grupul țintă al Ministerului, am luptat în Afganistan, în Irak, am fost și pe la Cercul Polar. Se cheamă instrucții. Și faci tot felul de chestii. Pentru civili uneori par stupide. Da? Dar pentru asta te antrenezi. Și am să vă dau un exemplu. Eu sunt unul din cei 3 instructori pe care i-a avut România de luptă în condiții arctice. Am fost formați în Elveția, la Elverum, aproape de Cercul Polar. Suntem acolo în academia asta care funcționează doar pentru cursul ăsta, 3 luni pe an. 52 de oameni de pe glob, o dată pe an, se duc și se formează acolo. Și o săptămână ne instruiam și făceam tot fel de repetiții, ne antrenam instinctele. Da? Și următoarea săptămână ieșeam în câmpul tactic și ne exfiltrau aia pe schiuri cu niște tanchete șenilate, la distanțe foarte mari, în condiții foarte nașpa. Noi ne-am dus acolo chiar la început de ianuarie, iarnă, în Norvegia, zăpadă de 3 metri, știai că e de 3 metri, bineînțeles că nu ajunge până la fund. Acolo, pe coastă, lângă ocean, furtuni și așa mai departe. Ei, și noi am fost, o lună, am fost învățați cum să reacționăm atunci când se declanșează alarma de furtună. Noi avem după noi niște stații, în permanență ne deplasam pe schiuri, cu o achie după noi, grupe de câte 8 oameni și în achie aveam și o stație meteo și aia era deșteaptă. Nu era doar stație meteo, că îți trimitea multe chestii, dar te anunța repede, vezi că vine furtuna. Ce știam noi era că în 6 minute trebuia să fim adăpostiți în permanență. Noi, aproape 4 luni, am dormit doar îngropați în zăpadă, în niște adăposturi pe care trebuia să le facem în 6 minute. Cei 8 oameni trebuia să seteze tot locul acesta, să-și facă locurile de dormit, să ia rucsacul mic de pe rucsacul mare, care avea 47 de kg, pe alea le băgai într-o groapă, puneai schiurile pe stelele, așa, intrai înăuntru să paisac șanțul de fric, 4 pe parte, 4 pe o parte, izoprenuri, perii roșie, perii albastre, nu intru în amănunte, dar o era asta. Da? Ăstea n-ai cum să le înveți decât exersând așa, stupid și pare că e aiurea, dar asta trebuie să faci. Am făcut aproape o lună. Dar le mai știi și acum asta, nu? Adică... Da, păi e instinctual. Asta e, de fapt, ideea. Și prima dată am făcut treaba asta în 45 de minute și am fi murit cu toții. Deci, efectiv, asta e diferența între viață și moarte. 45 de minute, da. Partea bună e că te instruiești în altă parte, nu acolo unde toată ziua până ziua. Norvegia e o țară foarte lungă, aproape 2000 de kilometri de la Oslo până sus. Da. Și pe noi ne duceau sus acolo și acolo era nașpa. Aici era mai ok. Până n-am scos 6 minute, nu am plecat la exerciții departe, la Cercul Polar, pentru că nu eram pregătit. Și efectiv am fi murit. Doar exercițiul și doar rutina aceea setează în creierul nostru niște mecanisme și niște obiceiuri atât de bine înrădăcinate, încât te trezești pur și simplu când instructorul strigă la e furtună, știam exact ce avem de făcut. Și la 45 de minute am ajuns la 5 minute și ceva. Asta însemna că inclusiv primusurile erau pornite, rutina era că cineva, și știam precis cine, topește zăpadă, că nu aveam apă cu noi, topeam zăpadă în permanență, umplea cineva termosul, cineva încerca să pregătească mâncare, dar de cel mai multe ori supraviețuiam. Deci asta e gândirea lentă și ideea este exact asta. Folosiți, dacă vreți ce v-am spus eu acum, ca mecanisme pentru ce facem atunci când vine cu tremurul. Că o să mai vină cu tremure. Nu știm cum o să ne lovească și nici când, dar știm precis că o să vină. Și mai știm că totuși clădirile din ziua de astăzi au niște norme care sunt mult mai bune decât normele din trecut și care au făcut să se întâmple în nenorocire de atunci, din 77. Eu aveam doar 2 ani. Asta e doar o poveste. Acum, imaginați-vă
Noi în Afganistan am fost de 2 ori, o dată în 2005 și o dată în 2009. Am pierdut oameni în fiecare din misiunile acestea. Din Irak ne-am întors toți, dar nu avem habar cum, nici în ziua de astăzi. E straniu că mă aflu în Râșnov și în 2009 în Afganistan am pierdut un camarad. El este erou, este cetățean de onoare al orașului Brâjnov, întâmplător, era de aici, Claudiu Chirea, mi-a fost camarad. Am crescut, pot spune, o perioadă scurtă, chiar după ce a venit în batalion la Predeal, vânător de munte, și l-am pierdut acolo, în 2009. Da. Ce vreau să spun este că lucrurile astea s-au întâmplat, ok, astea sunt istorie, de bine că ne amintim din când în când și că îi pomenim. Atunci când se întâmplă o nenorocire de genul ăsta, tot instinctul îți va spune ce să faci. Când s-a întâmplat incidentul cu Claudiu, mașina lui a fost și răsturnată. Fratele lui era acolo. El încă astăzi este în Râșnov și familia lui Claudiu. Top coverii sunt acei militari care stau pe turelă, la mitralieră. Sunt cei mai expuși. Ei nu stau înăuntru în blindaj, ei sunt afară. Ei sunt primii care sunt expuși, sunt primii care deschid focul. Sunt primii care reacționează până când plutonul se regrupează și așa mai departe. Mașina aia s-a răsturnat, da? Copilul ăsta a fost aruncat, pur și simplu. Singura lui grijă, după ce s-a întâmplat nenorocirea, a fost să fugă cât a putut el de repede, înapoi la mitralieră, că era treaba lui. Pentru că în ei se trăgea. Și imaginați-vă un om de până într-un 1,60 m, dar cu un suflet foarte mare, care asta a fost menirea lui și asta era misiunea lui. El știa precis că trebuie să se ducă înapoi la mitralieră și să deschidă focul. Pentru că de el depindea acele secunde până când tot plutonul începea să departe, să se regrupeze și așa mai departe. Și este tot instinct. Dar toate astea se învață. Și acum, lucrurile mai simple vin exact în ce urmează să vă spun acum. Pentru că dacă vorbim de cutremure, de incendii, inundații și așa mai departe, ele vin dintr-o dată. Astea le puteți juca de cele mai multe ori stând în pat, înainte să vă puneți seara în pat. Sau să adormiți. Da? Închideți ochii și vă imaginați cum ar fi dacă acum ar fi un cutremur. Jucați-le, pentru că nu vă costă nimic. Da, te costă o noapte. Nu neapărat. Că dacă nu faci ce trebuie, s-ar putea să te coste viața atunci când vine. Și am spus aici că o să vină. Nu știm când. Vreau să nu, dar știm precis. E statistică. Că vom fi loviți, nu știm cât de tare. Jucați-le. Jucați-le. Imaginați-vă, nu știu, v-aș spune să închideți ochii, dar imaginați-vă că e 2 noapte. Și că vă treziți așa, zgâlțiți, sau cum auziți un pahar care cade lângă voi plin cu apă. Încercați să aprindeți lumina și dărâmați, reușiți să o aprindeți, dar dărâmați veioza aia, veioza cade pe jos, să faci un scurt circuit, flăcări. Nu știu unde te duci. Ce faci? Unde te duci prima oară? Unde e copilul? Unde e mama? Unde e tata? Unde e soțul? Unde e soția? Ce am de făcut prima oară? Unde mi-e telefonul? Fug pe scări? Apropo de ce spunea domnul, că e foarte important și ce să faci, dar și să nu faci în situații de criză. Da? Nu fugi pe scări. Mă sui în lift? No way! Niciodată. Dar nu o să vă povestesc acum despre asta. Adică, jucați aceste scenarii și luați-i pe cei dragi lângă voi. Trebuie să fie neapărat noapte. Puteți face asta și ziua. Păi, asta e masa sub care ne băgăm dacă vine cu tremurul. Aici ne întâlnim. Pentru că, nu știu, o să fie noapte, o să fie haos pe aici, știi? Bă, uite, aici ne întâlnim. Aici ne întâlnim cu toții, cât păsiune apartament sau spațiile dintr-o casă. Da? Deci cam asta aș spune. Jucați
jucați scenarii. Sunt moca, sunt ieftine, jucați-le. Pentru că, cu tot respectul pentru instituțiile publice, oamenii în uniformă, am purtat și o uniformă, durează. Și primele secunde sunt cele mai importante. Și încă una mănânc și cu asta vă las și putem continua discuția. Fiți atenți la voi prima dată. Pentru că dacă voi nu sunteți bine, nu veți reuși să ajutați, ba mai mult o să și încurcați pe ceilalți. Da? Deci, înainte de tot, e ca în avion. Da? Prima dată, masca tu ți-o pui. După aia o pui și copilului. Că dacă tu nu ești bine, nu o să aibă cine să-i pună și copilului mască. Mulțumesc foarte mult, foarte. Aveam întrebări, dar cumva le-ai bifat pe toate. Adică e clar că se aplică din rigoarea militară. Ce vreau să te întreb. Tu, cu familia ta, cu copilul tău, ai setat chestiile astea? Da. Da? Deci nu doar ne profețești aici, chiar... Centimetri de... Chiar și normal. Bun, mi se par lucruri foarte practice, foarte ușor de aplicat de mâine, că asta vreau să scoatem și da. Și după aceea, eu zic că criza este și după ce se întâmplă treaba asta. Da? Se întâmplă un cutremur, se întâmplă... Ok, a trecut. S-a stins cutremurul. Ce facem după? O să fie. Și este foarte important. Și nu știu, dacă... Unele pot să țină foarte mult. Vezi pandemia. Sau războiul cu Ucraina. De aici, de lângă noi. Da? Ce facem? De obicei, încercăm să facem altceva. Stai că trebuie să facem ceva diferit. O să facem ceva diferit. Bă, dar fă ce scrie pe tine. E testată și asta e de acolo de unde sunt eu acum, din Autonom. Mă duc o divizie foarte mare a unei firme, foarte mare. Avem 700 de colegi în toată țara, răspândiți, 60 de agenții, 17.000 de mașini în toată România. Noi în pandemie, toată lumea a înghețat. Din pandemia, lockdown-ul și acum ce facem. Și noi atunci, împreună cu fondatorii, am avut o strategie pe care am aplicat-o pe loc. Și am zis, băi, trebuie să facem ce scrie pe noi. Ce știm să facem? Păi noi știm cu mașinile și cu oamenii. Trebuie să găsim o combinație dintre lucrurile astea. Și în momentul acela noi am pus la dispoziție toate mașinile pe care le avea și toți oamenii noștri pentru a ajuta în tot ceea ce înseamnă. Toți cei care au medici, ONG-uri care încercau să ajute, pur și simplu, oameni simpli care voiau să ajute, pur și simplu am lansat și pe Facebook peste tot, ăștia suntem, aici ne găsiți, cine are nevoie de treaba asta, vi le oferim oriunde ați fi în România, fără niciun cost. Și ne-am pomenit cu tot felul de lucruri care se întâmplau, medici care ne sunau. A fost foarte fain. Da, tu, după ce a început războiul? Da, ați fost singura firmă care mi-a oferit o mașină să plec în Ucraina. Eu am vrut să închiriez inițial și toată lumea zice, ești nebun, o să-ți dea nimeni mașină, până am dat de alți nebuni frumoși ca mine, autonom, și au zis, ia frate mașina, da. Asta e, dacă nu o aduci, vedem pe urmă ce facem. Da, diferența e că asigurătorii nu asigură. Da, nu era asigurată. Era asigurată, dar nu excludere, da. Da, și am făcut treaba. Cu Mircea am avut noroc, pentru că el a adus mașina apoi. Radu nu. Radu, cred că a avut două. Radu Hosu, dar Brașovean, dar noastră, da. Dar, cred că prima a sărit în aer. Era scăpat cu viață și a doua a fost ciuruită. Adică, da. Da, a fost cel mai interesant. Ok, voi, oameni dedicați, asta direct, și cred că ești unic în ceea ce faci, ca și corespondent. Mai sunt câțiva jurnaliști. Mai sunt, dar știu ce vorbesc. Că faci niște lucruri aparte, dar ce am făcut atunci, în prima, asta a fost în etapa aia, care, a doua etapă, dar când au început să apară refugiații, decizia a fost, avem niște oameni și niște mașini și toți oamenii s-au dus la graniță. Și acolo luau ucraineni, cetățeni ucraineni, copii, femei, bătrâni nu, că erau, dar multe femei și copii, și duceam unde voiau ei. Și după câteva zile bune, sau chiar săptămâni, am aflat la nivel de management că aveam colegi care își făcuseră niște filiere și au ales să intre pe teritoriul Ucrainei, să meargă adânc în teritoriul Ucrainei cu mașinile noastre, pentru a extrage de acolo membrii familiilor celor care erau aici, erau disperați că nu-i găseau și știau că trebuie să meargă în alte orașe. Vă dați seama, te duci într-o țară în care a fost
da? Invadată de către Rusia și pur și simplu ei au făcut asta. Asta din autonomie. Numele autonom are și un spirit în spate și a fost foarte fain. Nu ne-am făcut că am închis ochii, dar nici n-am spus nimic. Pur și simplu i-am lăsat și au continuat să facă treaba asta pur și simplu. Se inspirau unii pe alții și după aceea inspirau povești și atrăgeau lângă alte companii care zic, stai că și noi vrem să ajutăm, dar nu știu să fac de astea, nu știu să fac de ele și putem să facem bucătari, nu mai știu cum să ajute, hoteluri. A fost foarte, foarte mișto. Ați făcut trecerea foarte bine. Mircea, oare nu erai deja în Ucraina când te-a prins acolo începutul războiului? Ba da. Uite, așa. Ba da, în 22 februarie, dimineața zilei de 22 februarie 24, pardon, cred că nu am să uit niciodată. Eram la Mariupol, ajunsesem de câteva zile după ce mă certasem cu Cătălin Tolontan. La vremea respectivă, șeful meu, deși eu sunt freelancer, era cumva coordonatorul editorial Libertatea, iar eu plecasem în Ucraina pentru Libertatea. Din decembrie încercam să-i conving să mă lase să plec, pentru că eram 100% convins că vine războiul și nu pentru că am eu un dar magic de a vedea lucrurile sau un glob de cristal, ci pentru că după atâția ani de a mă expune la conflicte ca jurnalist, am învățat să văd niște semne. Și ele sunt, chiar acum 2 săptămâni, aceste semne au fost publicate în formă academică la Oxford. Sunt 90 de semnale făcute de departamentul de criză și studiu al războiului. 90 de semne pe care, în stil foarte britanic, le-au catalogat, vi le pot trimite, vă pot trimite. Cercetătorii britanici și-au identificat. Iar eu, văzând aceste semne, revenind la poveste, m-am dus în redacție, le-am zis, începe războiul în Ucraina, începe acum, în următoarele săptămâni. Ar fi bine să plec, pentru că odată ce începe, va fi foarte greu să intrăm, să ieșim și așa mai departe. Mi-au zis, nu începe niciun război, cum nici ucrainienii nu credeau. Și aici o să vorbesc un pic de ce spunea Radu, de a-ți asculta instinctul. Și ucrainienii, și noi, și toată lumea, în ajunul unei crize, ne facem un fel de shutdown la instinct. Pentru că dacă instinctul îți spune ceva absolut urât, de genul în România va începe un război, sau va începe un război mondial și Europa va fi afectată, al doilea gând, vă garantez că la 7 din 10 oameni din sala asta va fi, hai mă că nu mi se întâmplă mie nimic, mă descurc eu. Și asta este instinctul care se luptă cu creierul. Creierul are această meserie ingrată de a te proteja și a se proteja pe el. Este un organ foarte egoist. Și când vrei să alergi și când vrei să nu mănânci seara sau să bei cola, îți spune, mai bea un pic, o să fie bine, nu o să-ți se întâmple ție nimic. Dar instinctul, în schimb, și acel instinct care, spunea Radu, se poate antrena și vă pot povesti mai mult despre cum mi-l antrenez eu sau cum încerc să antrenez viitoarea generație de jurnaliști români să fie atenți la instinctul lor, pentru că este un skill care se poate preda. Ei bine, asta se poate îmbunătăți. Și mi-am ascultat instinctele în acel moment. I-am amenințat că îmi dau demisia dacă nu mă lasă să plec și o să scriu pe Facebook. S-au speriat așa, s-au uitat ciudat, au zis, bine, pleacă, dar poți să te întorci în 2 săptămâni cu alea între picioare. M-am întors 2 luni sau 3 luni și jumătate mai târziu din Ucraina, după ce cu toții știm ce se întâmplase. Dar, da, eram la Mariupol și ca să fac un cerc și poate să trecem, să intuiesc sau să anticipez următoarea ta întrebare, ce am apucat să fac atunci este să-mi fac un rucsac de urgență. La vremea respectivă, acum 4 ani, și eu nu aveam acest rucsac de urgență, deși am fost în multe zone de război. Mi-am ascultat creierul, nu instinctul, și am zis că nu o să mi se întâmple mie. Dar prima dată când am pus mâna și mi l-am făcut, a fost cu o dimineață înainte să înceapă războiul în Ucraina. Am văzut bancomatele cozi, am văzut magazinele semi-goale și m-am gândit că se întâmplă ceva și ar fi bine să am ceva provizii la mine, o logistică. Iar acel rucsac, vă spun cu mâna pe inimă astăzi, mi-a salvat viața, pentru că ulterior, când a trebuit să mă evacuez din Mariupol,
din Mariupol, aproape încercuit de ruși și bombardat. Nu mai aveam curent, nu mai aveam căldură, nu mai aveam absolut nimic. Fac o pauză pentru că e o poveste destul de emoționantă așa pentru mine. M-am evacuat pe trenurile de noapte cu mii de familii de refugiați, majoritatea femei, copii, care fugeau din Est și 2 zile, 3 zile, aproape 2 zile și jumătate, deci 2 nopți și 3 zile, acest tren, care a devenit așa un tren al vieții, a mers din estul Ucrainei spre Kiev, noi încercând să ajungem în zonele mai sigure, din când în când ne opream pentru că aflam că în fața noastră un oraș sau un sat a fost cucerit de ruși și nu mai putem trece prin gara respectivă, sau că linia a fost bombardată și controlorii încercau cu mecanicii de locomotivă să găsească alte rute, ceva îngrozitor. Dacă nu era acel rucsac, eu nu cred că aș fi fost foarte bine, fizic, vă spun, psihic nu mai spun, pentru că mi-a oferit o ancoră atât de reală în momentele de criză și am putut ajuta chiar și oameni din jurul meu. Câțiva copii cărora am dat și am împărțit cu ei dulciurile, un sac de dormit pentru un copil mai mic care dormea pe hol, dar regretul meu este așa cumva ca într-o listă a lui Schindler, că n-am putut aduce mai multe alimente în acel tren. Pentru că dacă aș fi știut ce urmează și câți oameni vor fi, acum, în fiecare dată când mă gândesc, mă bântui acest regret că n-am adus mai multă mâncare și mai multă apă, pentru că, într-adevăr, au fost oameni care au avut probleme medicale în cele 2 zile și jumătate, n-au apucat să-și ia nimic. Și cu asta închei ultima chestie. Îmi amintesc și acum și o să-mi amintesc toată viața, cum noaptea, în gările în care ne opream, pentru că era trenul plin, arhiplin, eu am dormit pe hol, practic, în picioare, așa rezemat. Oamenii care erau pe platformă, noi închisesem ușile, le blocasem, pentru că nu mai era loc să intre nimeni, și nu noi, ci controlorii deciseseră treaba asta. Erau oamenii pe peron, în miez de noapte, stăteam în tăcere, nu știu de ce dracului acel tren tot oprea în aceste gări. Se oprea, iar oamenii începeau să zgârie disperați ușa vagonului să le deschidem sau să ne împingă copiii pe geamurile întredeschise pe unde aveam gurile de aer ca să mai circule aerul, măcar să le luăm copiii cu noi. Deci chestia asta pe mine m-a marcat și a devenit cumva o obsesie civică să dau înapoi comunității mele. N-aș vrea să văd în România niciodată astfel de scene. Și merg prin școli, merg prin orașe și le vorbesc oamenilor despre această obsesie personală a mea de a vă face rucsacul de urgență, de a discuta cu familia despre un plan de evacuare, de a vă imagina aceste scenarii, pentru că în momentele respective e foarte greu. Și vă invit la final, am adus 2 tipuri de rucsac de urgență, mi-am întins tot ce am în ele pe masă și vă invit să le vedeți, să le atingeți, să le fotografiați, să le discutați, să mă întrebați orice, sunt afară pe 2 mese. Da, foarte dense poveștile voastre, nici nu știu ce să mai zic. Aș mai avea eu ceva de adăugat, pentru că mi-am tot notat, dacă se poate. Da, vă rog. Și să vă gândiți la întrebări, dacă după ce vă reveniți un pic din... Îmi pare rău, nu vreau să fiu atât de cum să zic, de dark, dar în același timp n-aș vrea să vin aici și să vă irosesc timpul, să nu vă spun că lucrurile sunt foarte serioase. Din lumea în care vin eu, e o lume în care văd zi de zi crize și atunci eu sunt mult mai afectat, să spunem. Sunt acel, dacă ați citit vreodată Salinger de veche în lanul de secare, o scenă la final cu un copil care urlă la ceilalți copii să nu se apropie de prăpastie, în timp ce ei se joacă în lanul de secară. Și mă simt de multe ori ca acel copil, sau la noi în română, cred că avem asta cu tropul de sare, care tot... Dar, nu știu, n-aș vrea să vin aici să povestim despre doar de lucruri așa light. E cât se poate de serios. Și ca să continui această poveste cât se poate de serios, am marea temere că autoritățile nu vor fi alături de noi într-o situație de criză, din păcate, și vă dau 2 motive. Primul motiv este pentru că oricât de bine ar fi pregătite, și unele sunt mai puțin bine pregătite, altele sunt. E vorba de foarte mulți oameni deodată. Și timpul lor de răspuns, capacitatea lor de răspuns va dura. Specialiștii calculează undeva la 72 de ore.
Deci în cele 72 de ore, vă spun cu mâna pe inimă că vom fi singuri. Acum, sigur, nu e cazul poate neapărat în Râșnov sau în Iași, dar în general pentru România să nu aveți mari așteptări de la autorități. Pentru că nu au capacitatea să ajute zeci, sute de mii de oameni deodată. Nici o autoritate, nici în Suedia, nici în Norvegia, cu atât mai puțin în România. Și al doilea motiv, pentru că am menționat România, este pentru că autoritățile noastre, din păcate, sunt un dezastru în acest moment pe tot ce înseamnă capacitatea de răspuns și la urgență. Vă dau câteva exemple. Pe site-ul Fi Pregătit nu o să găsiți nicio menționare de război. Niciuna. România nu-și asumă această discuție despre conflict așa cum o fac alte țări în acest moment. Norvegia, Spania, Franța, Polonia, nu mai spun, sunt an lumină. Mie mi-a fost foarte greu să conving ISU și DSU să facem un parteneriat, să mergem prin școli, să vorbim și despre război. A fost o temă atât de delicată, nu că nu s-ar vrea sau că oamenii nu știu, că au capacitatea să spună, dar este o temă foarte politizată în România momentan și confiscată de populism. Și autoritățile preferă să bage capul în nisip. N-ați auzit pe scenă de la nimeni înaintea mea un discurs articulat despre război sau menționare clară la treaba asta. A fost despre dezastre naturale, dar nu vorbim despre război. Și treaba asta trebuie să se schimbe, dacă vrem să facem ceva și să schimbăm. Și noi, ca societate civilă, jurnaliști, trebuie să punem presiune pe autorități să vorbească dracului odată despre război, că e la granița noastră și din când în când, acest război sub forma unor drone mai vine prin Tulcea, prin Chilia și prin alte zone. Deci, e cât se poate de real. Și cu asta închei partea asta. Deci o să rețin cele 72 de ore în care trebuie să fim pregătiți, deci trebuie să avem o dată în casă niște chestii pentru situația în care e nevoie să stăm în casă, ceea ce înseamnă apă, minim 4 litri de persoană. Fac așa, ce am reținut eu. Dau un singură lucrare de control, dar mâncare neperisabilă și care nu necesită preparare, că poate nu o să avem nici electricitate, nici gaz. Niște conserve, tonul este în top, de obicei. Da? Deci apă, hrană și, practic, medicamente, bineînțeles, mai ales dacă știm că avem anumite boli, să avem stocuri din medicamentele respective. Deci tot ce am avea nevoie pentru autonomie completă timp de 3 zile. Noi, copilul nostru, pisica noastră, cățelul nostru. Exact, powerbank și așa mai. Și radio pe baterii. Deci asta mi-a plăcut. Dar acum începem deja și așa să trecem și spre rucsacul de urgență. O parte dintre chestiile astea e bine să le avem sub formă de rucsac de urgență, nu? Nu mai știu de microfon. Nu știu de microfoane, dar e ok. Da, ideea e în felul următor. Eu îi învăț pe copii un acronim foarte ușor de reținut, sper și pentru dumneavoastră, cum să-ți construiești acest rucsac de urgență. Și pornesc de la ideea că rucsacul de urgență este cel mai bun prieten al nostru într-o situație de urgență. Îmi poate spune cineva care este sinonimul cuvântului prieten? Care? Da. Următoarea întrebare era pluralul amici. Și dacă luăm acest cuvânt amici și îl desenăm așa în cap imaginar, A ar veni de la apă, M de la mâncare, I de la igienă, și aici includ igienă atât medicamente, cum spuneai, cât și pastă de dinți, periuță și chestii de genul ăsta. C vine de la confort, adică niște haine de schimb, măcar șosete, un tricou, pantaloni de schimb, o căciulă. Și I, ultimul cuvânt din amici, ar fi de la informație. Atât ce informație dăm, cât și cum primim informația. Și că asta înseamnă un telefon de rezervă sau un powerbank, un radio, cum spuneai, dar și ce informație dăm. Adică niște acte laminate, să le avem în rucsac, o lanternă, un fluier, chestii de genul ăsta prin care comunicăm și primim comunicare. Deci dacă rețineți, probabil că nu o să rețineți tot ce am eu pe masă acolo, dar dacă rețineți amici, s-ar putea să vă ajute în acel timp foarte scurt, de câteva ore, câteva zile pe care îl avem să ne pregătim, să vă faceți acest rucsac de urgență. Mulțumesc și
Înainte de a doua parte practică, le-ai spus că ai rucsac de ordință sau le spui acum? Sau... Cred că am zis un pic mai devreme că A zis? am două afară, dar cred că noi avem și niște cărți pentru întrebări, nu? Scuze, m-am strigat surpriza. Avem poate dialog cu sala, deci acum l-aș ruga pe Alex să meargă cu microfonul și să vă gândiți dacă aveți ceva de... Aveți doamne aici cu multă, super multă experiență în spate. Știu că durează până să formulezi întrebările, dar eu zic că e o oportunitate bună. Avem acolo. Iulia Hermeleanu, mulțumesc. Este și dacă da, acum este datoria la nivel de societate, la nivel de țară, să creeze instinctele astea de care zici tu, Radu. Vedem țări ca Japonia, poate și din Europa, în zonele nordice, în care se fac aceste exerciții constante de cutremur, de război, de atacuri chimice. Ce se întâmplă cu România? Vom ajunge vreodată să avem tipul ăsta de exerciții? Da, oricare dintre voi. Nu știu. E cel mai fain răspuns pe care îmi place să-l dau în ultimii 2 ani. Am învățat să spun nu știu. Începusem să vă povestesc, nu știu, acum vreo 15 minute de, da, că viața e compusă din 10% din ce se întâmplă și 90% din cum reacționezi. Și sfaturile pe care vi le-am dat este cumva apropiate de ce vă spune și Mircea. Bă, până vin autoritățile, aveți grijă de voi. Da? Și pleacă de la tine, în primul rând, fii tu bine. Tu fii aia care să te instruiești. Familia ta dă mai departe și pentru că suntem în contextul ăsta și ați organizat această adunare, ONG-urile, cred că și organizațiile mici, antreprenoriale, au un rol foarte important aici. Voi faceți asta foarte bine. Poate că ar fi fain ca un next step la evenimentul vostru să fie unul bazat pe întrebările pe care le-am auzit și n-au găsit răspuns. Dar cum sună sirenele alea? Poate că ar fi mișto să auzim o chestie de asta. Păi, dar unde sunt? Suntem în Râșnov. Unde sunt? Păi pe nu știu ce site. Nu, cum ar fi să vedem niște fotografii cu blocurile alea. Sunt cât oamenii să le vadă, să le știe, adică lucruri concrete. Și doi, nu încercați să schimbați niciodată. De asta e un principiu al meu. Ok, e un sfat nesolicitat, dar mi-l dau mie, uite, da? Nu încerc niciodată să schimb ceva ce nu pot controla. Devine o luptă surdă, mai degrabă schimb ce pot eu controla. Adică pot să mă duc la domnul capitan mâine să-i spun, uite, mi-a părut bine să ne cunoaștem azi, am găsit niște puncte comune, hai să dezvoltăm împreună treabă. Uite, luăm și pe Mircea, luăm și pe Ana și pe tine. Da? Hai să vedem ce putem face ca să adresăm lucrurile astea care astăzi nu au un răspuns. Da? Și de acolo începe totul. Pentru că cultural noi avem chestia asta de ne uităm la, apropo de proverbe și ne uităm în sus la drobul de sare, ne mai uităm și în sus la paramălăiațe. Să pice. Da, nu știu dacă neapărat ți-am răspuns, dar e despre noi mai degrabă. Pornim invers. Ăsta chiar e un sistem piramidal. La fel ca și, nu știu, din păcate și din fericire, ce se întâmplă în educație sau în sănătate. Da? Avem un sistem amorțit, condus de politicieni vremelnici, președinți, prim-ministri, miniștri și așa mai departe. Dar acolo, la bază, clientul final, să spunem elevul, studentul, are în față niște dascăli. Sunt atât de diferiți. Și asta nu este bine. În România este bine, pentru că oamenii aceia, profesorii aia, dacă tot am luat exemplul ăsta, care aleg să facă lucrurile pe dos, da? Și stau acolo. Nu se lovesc odată și nu. Dacă vă uitați, sunt profesorii merito, care se apropie de 1000, dacă nu mă înșel, în România. Sunt acei profesori care aleg să facă lucrurile diferite. Se uită în programul aia și, da, mă știu. Dar pe de altă parte, închid ochii și îmi dau seama că eu pot livra ceva mult mai valoros pentru copiii ăștia. Da? Și o fac. Și aleg să o fac. Pentru că pot. Așa strâng cum e sistemul, îmi permite să o fac. Și cinstelor. Și la fel se întâmplă și în spitale. La fel se întâmplă și la ANAF.
Pentru că la primăria din Râșnov, e o doamnă jos acolo, jos unde te duci, e holul, intri, o iei în dreapta și acolo, cred că ceva urbanism, e doamna aia. Mă, care, indiferent când te duci la ea, nu contează ce te... Toate celelalte parcă se uită așa mai... Dar e o doamnă acolo care zice, că vă ajut eu. Vă ajut eu. Și chiar dacă se închide, programul era până nu știu cât, nu stați un pic, așteptați un pic acolo, vă ajut eu. Și parcă pe ei nu-i vedem. Și devine chestia asta, ei și noi. Noi, societate civilă, ei, ăia, oamenii de business, dar ONG-știi, ăștia, hipsteri, da, politicienii, da, și e cu ei și cu noi. De fapt, știi? Noi suntem buni, pe la țără, de obicei. Și apare acele discrepanțe în societate. Nu mai vorbim de partide. Dar noi suntem tot ăștia și tot noi suferim că ne folosim timpul nostru, că ăla e, nu țin mai de nimeni înapoi, să facem tâmpenii de astea. Să ne gândim ce face ălalt. În loc să, ok, poate pot eu să-ți dau ceva. E un principiu, e și o carte foarte bună. Atașa la se cheamă, știi? Și să n-aștepți nimic. M-am lungit. Sunt de acord cu ce zici tu în totalitate și cumva întrebarea mea, asta voia și să lanseze cumva o provocare și o completare la discuția anterioară, pentru că cumva mesajul era contrazis de domnul și avea dreptate că așteptăm să ni se zică la televizor să... Acum, eu nu mă uit în mod curent la televizor și nu cred că într-o situație de urgență... Nu să ni se zică, dar Mircea aici ne-a zis așa, luați-vă radio cu baterii. Și dacă întrebăm în sală câți dintre noi au acasă radio cu baterii, nu știu câte răspunsuri afirmative vom avea și dacă avem, probabil că vor fi puțini. Puteți ridica câți dintre voi aveți radio cu baterii? 1? Bun. Și acum, câți dintre voi aveți baterii în radio ăla? Interesant că sunt mai multe baterii decât radio.